Aceasta este Florența, capitala uneia dintre cele mai frumoase regiuni din lume, Toscana, fostă capitala Regatului Italiei. Este un oraș fondat de Iulius Cezar, legat de familia Medici, Leonardo, Botticelli, Galileo, Machiavelli, Rafael, Dante. E un loc fabulos, cu clădiri de o frumusețe rară, un dom superb, poduri vechi, din minunate și palate incredibile. Când zici Florența, Firenze, mai toată lumea se gândește la artă și arhitectură, la rafinament și finețe. Românii de aici, vreo 30.000 la număr, însă atunci când vine vorba de rafinament, se gândesc la driblingul lui Adi Mutu și la bolta perfectă a unei scărițe bătută la penalti. Mutu e mândria lor. El arată că un român poate avea la picioarele lui un oraș așa de frumos. Uite-te la show-ul cu Adi Mutu, care va începe în curând la Canal D. Florența și Adi Mutu nu vor mai avea niciun secret pentru tine. Eu sunt Adrian. Yo soy Consuelo. Ea este Adriana. Și ea este Maia. Uite-te la Canal D, la serialul El Fenomen, Adrian Mutu. Te invităm în casa noastră. En nuestra vida. La Canal D. Il Fenomeno!